Chetarea. JRC, firma JJ1000 quadcopterul. Scrie aici că nu-i pentru ăștia care gândesc ca Călin. Bă, nu se arată ca lumea. Și ceva de astea de rezervă. Asta trebuie să luăm un briceac. Hai bunii, mă. Hai să vedem. E pungă peste pungă peste pungă. Așa. Este o scrisoare aici. Factura. Fie de factură chinezească. Să vedem și pe asta. Acolo momentan. Le adun eu după aia. Deci ăsta e ăsta. Care e ăsta? Sau e legat? Cred că e legat. Asta e radiocomanda. Da. Da, ăsta e, nu. E mai cam de mărimea lui ăsta, numai că e șud. Ia. Are aici un încărcător pentru baterie. Și așa. Altul. Să vedem și pe asta. Asta e D-Black. Quadcopterul și cu transmitter. Asta e... Nu, asta nu e prins. Asta e... Parcă ar fi negru. Să le ce nu le folosesc niciodată. Deci ăsta e altul. Așa, și instrucțiuni. Aici e ceva ce mai am eu. Deci ăsta l-am mai cumpărat eu pe negru. Acum mi-am luat varianta pe alb. Pentru că e unul dintre quadcopterele ce mie îmi place foarte mult. Pe aici îl scoatem. Pe aici. Yep. Acesta e Maul King, dar pe alb.
am varianta pe negru. Ce faci, băbu? Asta e varianta pe negru. Ăsta e alb. Și tu stai aici. Și aici e tot încă unul care... Eu mai am unul de ăsta. Dar după mine ăsta e cel mai ca lumea care... Adică cel care îmi place mie cel mai mult. Și pentru că pe ăla dinainte l-am stresat de numai, am luat încă unul să am unul nou. Și adaptor de la chinez pentru europeni. Așa. Aici. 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 Și aici. Este tremontat că e mare și e demontat aici. Astea sunt 1, 2, 3, 4, 5. Cred că-s de ziua mea astea, sau nu știu. Atâta. Am ascuns, astea le-am ținut invers, că pe partea altă la toate scrie adresa. Și mi le-am pus invers, ca să nu vadă Andreușcă adresa și să vină poate să-mi ia vreunul. No. Acum trebuie să le probăm. Cred că mă duc acolo pe dealurile Oardei, că este spațiu încă. Nu și-au construit chiar toți pe acolo. Mai este spațiu și cred că mă duc acolo să le probez. Hai bunima. Gata.